Salut băieți și bine v-am găsit la primul episod cu Vormiu. Ne vom juca Brawl Stars azi, deoarece am văzut că la Scary Teacher mai aveam nevoie de un like și făceam 3 like-uri, așa că mai trebuie un like și un like s-a făcut instant, adică nu zic peste 2 minute, instant s-a făcut și asta chiar m-a uimit. Și vom face și episoade cu Brawl. Am văzut că vă plac. Da, vreau să vă zic ceva. Deci episoadele alea cu TikTok-urile alea cu skate-ul, bă, primul și al doilea, toate au fost, au rupt. Deci nu mă așteptam. Așteptam să facem 20 de vizualizări, dar 70, păi, e foarte mult. Dar, în fine, acum haideți să ne jucăm. Că suntem pe Brawl și cu Leon. Mama, deci Vormiu are mișto skin-urile și nu și-a băgat niciun ban. Adică mă vă gândiți. Dar dacă vreți să facem și partea a doua, trebuie să strângem neapărat la episodul ăsta 2 like-uri. Măcar alea 2 like-uri. Da. Suntem cu Leon, Nardos, Brăbărașclos, Brăbăreilor. Bro, apropo, mai am nevoie de 2 skin-uri și am luat toate skin-urile pe Leon. Ok, haide bă. Ah. Bă. Oh. Nu. Bine, ce drept am și Hypergenie. Oh, hai sari! Hai, papa! Ce faci băiatul ăsta? Oh. Gata. Perfect. Oh. I-am dat-o. Cred. Haide. Sar pe noi. Hai pe cop, ești mort. Fiți atenți aici, fraților, avem Hypergenie-ul. Stați, mă duc pe ăsta. Cu 8 de lea. Și voi ați observat că gen când dau Hypergenie are alea, hiturile alea normale. Bine, și la Charlie. Stați așa. Că nu e așa, mă. Bă, a mei au 10. Ăsta, Edgar. Și aici am murit. Eu. Și Vormiu, care o cheamă Adelina, apropo. Da, n-a intrat. Avem un quest de 500 și avem un star drop. Hai să vedem. Ochiul stâng. Ochiul drept. Sus. Și apăsăm pe rar. Bă, da, serios. Ok, Vormiu mai poate să vorbească, dar mai ne jucăm noi. Așa, Iurea. Hai să jucăm și noi un meci cu Casual sau cu domnul ăsta. Bro, mai oameni în club. Asta e de rău. Da, trebuie să dau. În fine. Ok, haideți să reacționăm la contul prietenilor mei. Deci, primar începem cu TTV Albert. Hai să vedem. Ok, deci are așa. 25.000 de trofee la 3v3 victorii. 3836 la win streak 14. Clubul lui Ropaș. 2 victorii 1207 și la solo 169, chiar puține față de mine. Și 446. Așa. Plecăm la skin-uri. Păi și el chiar e full. Bine, prima oară o să vă dau așa în jos, să vedeți un pic. Vă mai dau ușor. Să vedeți toate. Îmi place, chiar îmi place, că are și pe ul chiar 27 aproape. O să-i dau nota 9
9,50 la acest cont. Am început cu contul Vărme. Hai, vedem, are așa. La hai, un string 11. Clubul lui e prietenii. Și este bun clubul. Și are așa. 19.000 de trofee. La 3v3. 1529. La solo victorii 3.003. Deci, stați așa. 336. Da, cine vrea să intre în clubul șmecherii mei, să intre, chiar vă rog. Ok, acum mai știu un pic cu vorbim. Am reacționat un pic la conturi. Deci, TTV Albert, dacă vede acest video, ai nota 9,50. Nu, 9,79. Hai jucăm cu Dynamite. Roger, chiar nu mă așteptam să aibă așa de multe skin-uri. Și vă rog, gândiți-vă că al meu aproape face 20.000 de trofee fără 400 și un pic de trofee și n-are încă vreo 50 de skin-uri, adică, wow. Nu dau hate, dar cred că se putea și mai bine. Bine, față de mine care nu pică nimic la Star Drop Legendary e ceva. Mamă, l-a luat pe ăsta. Deci dacă îl luăm Pocolino! Bă! Pleacă-ți de aici. Pleacă! Și aș câștiga meciul cu Dynamite. Doamne! Uitați-vă și voi câte quest-uri am făcut. Am făcut câteva, mai multe. 1464. Și avem 2 taiere. Avem 100 de credite și un Star Drop rar. Pentru că noi suntem în rar. Pentru că de ce? Nu! Ok, în fine. Hai să vedem. Și... da. Asta va fi ultimul meci care vreau să fie cel mai epic. Bun, perfectos. Bă, vreau să cer mitul ăla. A, nu merge. Bă. Ok, n-am murit, e bine. Chiar e super. Ce face? What? Bro, și-a bătut joc de mine, efectiv. Da, așa își pierd meciul. Super! Da. Dar băi, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați like, subscribe și clopoțelul. Pa, pa!